Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Bună! Și bine vă regăsesc la un nou vlog. Astăzi vreau să vă spun Valtes de fericit și să-i urez la mulți ani prietenii mele Antonera Luca. Și la treabă. Astăzi vreau să vorbim despre 10 lucruri pe care unii dintre voi nu le știați despre mine. Unii dintre voi, unii da. Și la treabă. 1. Nu știai că mie îmi place fotbalul. 2. Îmi place la școală, pentru că învăț. Da. Mulți dintre voi spuneți, școală, dar înveți, până la urmă, da. 3. Îmi place foarte mult să mă duc în natură, să excursii. Da. 4. Când eram mică mă jucam foarte mult cu păpușile, dar acum, gata. Adios. Ok, 5. Îmi place să fac vloguri. 6. Iubesc canalul meu de gaming. Îmi place să filmez foarte mult jocurile preferate. Deci, eu într-o zi, dacă nu mă joc jocul meu preferat, acea zi este o zi pierdută. 7. Urăsc să mă trezesc dimineața. Deci eu, în general, mă trezesc la ora 1 după masă. Da, și acum m-am trezit la 10 și mi-e un somn. 8. Iubesc să fac origami și chestii dintre astea. O să vă arăt ce am făcut eu din câteva sticle. Stați puțin. Uitați, este un fel de trofeu care nu prea mi-a ieșit. Am tăiat 2 sticle. Am tăiat una la mijloc și am tăiat una pe jumate. Și a ieșit asta. Vă mulțumesc tuturor celor care m-ați îndemnat să fac YouTube. Da. Și acum eu îl folosesc pe post de suport de pahare, doamne, de pixuri, stilouri și chestii de astea. Stai aici din gen. Deci, 9. Iubesc să-mi decorez camera. Deci, dacă vine Paștele în secunda 2, camera mea e verde. Pereți. Și 10. Iubesc să mă joc cu sora mea. Pe controller. Am zis-o. Da, deci noi dimineața când ne trezim, mâncăm și chestii de astea și la un moment dat când ne plictisim, mergem la calculator, pur și simplu. Da. 3 controlere, 2 persoane, 1 la gume. Și cam atât cu acest vlog. Eu am fost Bianca. Nu uitați să lăsați un like, un coment și să vă abonați. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!